Salut! Astăzi vreau să vă arăt cum am cosut o bluză de viscoză care a fost foarte simplu de făcut și este tare simpatică. Este vorba de modelul Tilda de la Maison Fauve, o bluză destul de îndrăgită în comunitatea de croitori amatori. Puteți găsi mai multe exemple căutând pe Instagram hashtagul Tilda Blouse. Am început prin a descărca de la ei tiparul pe care l-am printat acasă în format A4 și apoi l-am asamblat. O să las linkul și jos în descriere. Fixez tiparul de hârtie pe material. O mențiune aici, materialul este prespălat. Dacă nu spălăm înainte, s-ar putea să avem surpriza la final ca articolul nostru să fie mai mic. Materialul se strânge la aburi atunci când trecem cu fierul de călcat peste el prima dată. Decupez cu grijă toate piesele tiparului și apoi îmi transfer marcajele de pe hârtie pe material. Aici am folosit un pix care se șterge la căldură când trec cu fierul de călcat peste el. Ca să nu pierd totuși toate semnele, am trecut și o ață prin mijlocul fiecărei cute. Asta m-a ajutat mai târziu să le mențin drepte și paralele între ele. Trebuie să schimb ațele la mașina de surfilat. Apropo de asta, am văzut un truc pe Instagram și m-am gândit să-l pun și aici în video. Am legat ața nouă de cea veche și apoi am dat tensiunea la toate roțile la 0. După care o să cos foarte încet și ușor să mă asigur că ața o să treacă prin toate căile. Mă asigur că formează lănțicul de ață cum trebuie și îmi dau tensiunea la toate roțile înapoi, cum era inițial. Se vede aici la final trecerea de la negru la crem. Mi se pare mult mai simplu să schimb ațele așa decât să schimb fiecare con în parte. Mi-am amintit apoi că trebuie să schimb și la mașina de cusut, așa că am încărcat rapid 2 bobine. Am aplicat termocolant pe piesele amformului de la gât. Amformul este piesa asta dublă pe care o folosim pentru finisarea decolteului ca să nu avem o cusătură de la exterior. Cuvântul este preluat din limba franceză și înseamnă că are aceeași formă ca marginea unde el urmează să fie aplicat. În cazul acestei bluze, marginea de la gât este rotundă, amformul urmează fix aceeași formă. Termocolantul este tot o dublură, doar că aici avem lipici pe o parte și îl aderăm la materialul de bază folosind fierul de călcat. Formez toate cutele cu fierul de călcat. Aici mă ajută foarte mult ața pe care am pus-o mai devreme, în mijlocul fiecărei cute. O să fac cusăturile cam la 5 mm de margine și mă ghidez după semnul din partea dreaptă de la piciorușul mașinii de cusut. Când ajung la capătul fiecărei cute, o să fac 1-2 pași înainte și înapoi ca să mă asigur că se blochează cusătura. Le calc apoi pe toate, la gât o să avem câte 3 în stânga și în dreapta, la mâneci o să avem doar câte 2. Continui cu piesele de la spate și le surfilez marginile. Dacă tot sunt aici, o să surfilez și marginile amformului, pentru că îmi place în general să grupez pe cât posibil operațiunile similare. Și după ce termin de surfilat, o să calc toate cusăturile. Este foarte important să călcăm în general după fiecare operațiune, mai ales la piesele care au margini curbate. Tai un rest de material cu care o să închid bluza de la spate. Lucrând apoi de pe dosul materialului, o să cos foarte aproape de margine, după care tai excesul și o să folosesc instrumentul acesta de întors bretele. O întorc pe față și o mai calc încă o dată. Special am tăiat gaica la 45 de grade să fie ușor elastică și să treacă ușor nasturele prin ea. Prind cu bolduri părțile de la spate și trag o cusătură simplă. Calc apoi de sus până jos, având grijă să păstrez aceeași rezervă de coasere, inclusiv sus în dreptul deschizăturii. Unesc apoi umerii cu o cusătură dreaptă și piesele de la amform pe latura scurtă.
Surfilez apoi marginile pe care tocmai le-am unit, la umeri și la înform, și am mare grijă să păstrez aceeași lățime a cusăturii la ambele, pentru că o să le suprapun imediat și ideal ar fi să nu am nicio diferență între ele. Înainte să cos anformul, prind și gaica de margine. O fixez mai întâi cu o cusătură temporară, să nu-mi fugă sub picioruș, după care o să o fixez permanent și la mașină cu câțiva pași înainte și înapoi. Fac un semn în centrul anformului și o să-l aliniez cu cel de pe marginea bluzei. Ca să păstrez cum trebuie direcția cutelor, am pus bolduri în fiecare. Ca să fixez anformul, folosesc cam 1,5 cm ca rezervă de coasere și sunt foarte atentă să nu prind din greșeală material sub cusătură. Dacă ați ajuns până aici în video, eu vă mulțumesc și vă invit să vă abonați la canal și să-mi lăsați un comentariu cu tiparele voastre preferate pe care aș putea să le fac. La finalul cusăturii ridic piciorușul mașinii, dar fără să scot acul din material. Întorc tot ansamblul la 90 de grade și continui în jos până la marginea anformului. Ca să nu fie groasă marginea când întorc tot pe față, înlătur excesul de material de la colțuri. Folosesc o pensetă cu vârful rotund ca să nu străpung materialul și împing colțurile complet în afară. Calc totul și apoi crestez din loc în loc pentru a elibera tensiunea în cusătura curbată. Întorc anformul la locul lui spre interior și mai calc încă o dată. Ca să nu iasă spre exterior, trebuie să-l fixez în loc. Pe lateral o să ascund cusătura în cea de la umeri, la spate o să ascund în rezervele de coasere și în față o să o ascund în cutele pe care le-am format deja. Unesc apoi marginile pe lateral, inițial o să folosesc o cusătură simplă, după care o să le surfilez. Am setat mașina de cusut la pas mare și tensiune foarte mică, undeva între 1 și 2. O să fac apoi o cusătură de însăilare între marcajele mânecilor. Asta e o cusătură temporară care o să mă ajute să le montez mai târziu. Continui cu formarea manșetelor. Pe partea din față o să le calc pe lungime și voi forma o cută pe mijloc. Apoi, la fiecare margine o să îndoi cam 1 cm. Le închei apoi pe latura scurtă și o să le atașez la mâneci, începând cu interiorul. Aliniez marcajele de centru atât la manșetă cât și la mânecă și distribui excesul între ele. Când am însăilat mai devreme între marcajele de la umeri, am însăilat și aici pentru manșete. Aici când cos, mă folosesc de fiecare ac pe care îl scot ca să ghidez materialul sub piciorușul mașinii de cusut. Trebuie să am foarte mare grijă când ajung în dreptul cutelor să le păstrez orientarea. Întorc manșetele pe față și prind bolduri pentru a însăila înainte să le fixez de la exterior. M-am gândit aici să probez mâneca și am descoperit că manșeta este mult prea lată. Tiparul este făcut pentru ambele variante de mânecă, scurtă și lungă, dar manșeta are o singură dimensiune și trebuie îngustată atunci când facem varianta cu mânecă lungă. Marchez excesul care trebuie îndepărtat și mă pun pe desfăcut. Apucasem deja să cos ambele manșete înainte să le verific și mi-a luat cam 20-30 de minute să le desfac și să le refac cum trebuie. După ce le-am reparat, am însăilat de la exterior și apoi am cusut folosind ca ghid linia din partea stângă de la piciorușul mașinii. Cu mânecile într-un final gata, le atașez de corpul bluzei.
După cum vedeți, ambele sunt întoarse pe dos, așa că introduc fiecare mânecă în bluză și o fixez în dreptul marcajelor. Mâneca este mai mare decât deschizătura, așa că mă folosesc de cusătura însăilată mai devreme între marcaje, să strâng și să distribui materialul cât mai egal. La fel, mă folosesc aici de fiecare ac pe care îl scot să introduc materialul sub picioruș și le unesc folosind o cusătură simplă, după care surfilez și calc. Am lăsat bluza pe umeraș peste noapte și a doua zi mai aveam doar de îmbrăcat un nasture și de finisat tivul. Folosesc un rest de material să îmbrac năsturelul și cu penseta bag ușor materialul sub dințișorii aceia de metal. Am realizat că folosesc destul de rar instrumentul ăsta de îmbrăcat pentru că nu mă împac chiar așa de bine cu el. Uneori mi s-a întâmplat să-mi îndoaie nasturii sau alteori chiar nu mi-a îmbrăcat deloc. Dacă aveți sugestii în ceea ce privește nasturii ăștia de îmbrăcat, aș aprecia să-mi lăsați jos în comentarii. Mai am câteva seturi deja îmbrăcați cu material pe ei, dar sunt doar cu alb și negru și uneori prefer să am din același material ca articolul de bază. Cos nasturele la spate și verific că bluza se închide cum trebuie și că trece ușor prin gaică. Egalizez într-un final și tivul, habar n-am dacă excesul ăsta de material a rămas pentru că am decupat eu strâmb, lucru care se întâmplă aproape la fiecare proiect pe care îl fac, sau dacă s-a lăsat materialul peste noapte. Am surfilat marginea și apoi am folosit o riglă pentru tiv ca să mă asigur că întorc egal peste tot. Pun bluza pe umeraș și o dau un pic cu abur să mă asigur că e dreaptă. Apoi verific tivul să fie egal peste tot în față-spate și însăilez din nou cu o cusătură temporară. Vreau ca materialul să stea pe loc când fac tiv întors și asta e asigurarea mea că nu o să alunece sub picioruș. La final fac o cusătură simplă dreaptă. Proiectul este gata. Mi s-a părut simplu de făcut, instrucțiunile celor de la Maison Fauve au fost destul de ușor de urmărit și rezultatul este super. Personal sunt foarte mulțumită de ea și mă văd purtând-o destul de des. Vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la următorul video. Aici la final o să vă las câteva clipuri cu bluza îmbrăcată.